Neața, neața. Este ceasul 6:30 dimineața. Suntem pe aeroportul Otopeni Anicuando și după ce am stat aproximativ o oră să facem check-in-ul la Wizz Air, suntem gata de decolare. Rămâneți cu noi să vedeți destinația. Pa, pa, pa! Am ajuns! După cum ați văzut mai devreme, am ajuns în Lisabona. Este ceasul 1 și un sfert în România. Da. Diana a făcut un early check-in care a zis că i s-a aprobat, dar când am ajuns aici la hotel mi s-a zis că nu este camera pregătită, așa că am lăsat bagajele acolo și am luat-o la pas prin Lisabona cu 100 de porumbei în spatele nostru. Deci acum unde mergem? Nu mai mergem. E bine că n-am tocuri. Da. Să știi că de fapt și de drept în momentul în care am ales cazarea, am urmărit niște videouri în care spuneau că e bine să ai cazarea undeva jos, că atunci când pleci la drum, ai forță să te duci, să urci. Și când vii, ai coborât ușor. Chiar spre casă. așa este, are sens. Sincer? Arată drumul. Diana și-a luat inima în dinți și a zis că trebuie să ajungă într-un final la castel. Nu a apucat să se dezbrace decât pe jumătate. Să-și mai tragă sufletul. I did not sign for this. Ok. În schimb, vremea este superbă. Soare. Din păcate, noi va trebui să mai urcăm în continuare. Iac! Deja am transpirat. Aici pare că conservă, ți-ai luat niște talisman? Da, cred că Ubașii ar fi în paradis aici. Sunt sigură că nu sunt conserve. Și arată. Ok, ne apropiem, ne apropiem. Ceea ce e bine, că deja am început să obosim. E aici.